cum răspundeți la acuzațiile lui Adrian Tuțuianu că ați amenințat angajații de la partid, de la PSD și de la Consiliul Județean? Domnul Bogdan Simion, eu am văzut și eu alegațiile acestui individ care, nu știu, e vorba, cred că demonstrează încă o dată că a luat acest partid pe persoană fizică. Asta mă cunoaște, nu sunt niciun tip violent, nu sunt niciun tip care să n-aibă proprietatea termenelor și a cuvintelor, ba din contră, întotdeauna am căutat să am această cultură a dialogului și a civilizației, ceea ce domnul în cauză cred că îi lipsește. De ce credeți spus, că... Așa cum a spus și domnul președinte Dragnea, dacă sunt probe în acest sens, îl rog să le producă, cum la fel o să-mi rezerv dreptul pentru dumnealui să fac o acțiune în instanță, pentru că în ultima perioadă de timp foarte multe acuzații care mi le aduce, că aș fi coordonat interceptările, că le-aș fi realizat. Să știți că am stat să mă întreb, cred că ar trebui să am niște capacități paranormale, neștiind o ședință, neparticipând la ședință, să pot să fac acele interceptări. Mai mult decât atâta, din postura de simplu membru de partid, dacă am capacitatea să promit funcții și eu știu avantaje, înseamnă că chiar sunt... Dar ați fost implicat în acele registrări? Ați dat comandă să se facă? Nu am dat comandă, n-am participat, n-am știut de acele înregistrări, decât când au apărut și când anumite persoane au spus că sunt niște lucruri care nu fac cinste unui lider al unei formații. De ce credeți că domnul Tuțuianu are această atitudine față de dumneavoastră? Pentru că domnul Tuțuianu are foarte multe frustrări și datorită faptului că dumnealui consideră că, v-am zis, a venit cu partidul ăsta de acasă. Bine, mulțumim.